Merge vorba despre ecumenism, unirea cu catolicii, despre IDMP, sistemul de control și securizare în biserici și mănăstiri, bani electronici și așa mai departe. Este cel care promovează și participă la toate întrunirile ecumenistice între confesiuni, încălcând canoanele Sfinților Părinți, acceptând legi hulitoare în care Constituția Federației Ruse, prin articolul 29, hulește Sfânta Treime, Dumnezeul nostru, egalându-l cu toți Dumnezeii păgânilor care sunt dragi, devenind trădători al credinței și nu deschide adevărul creștinilor. Conform sinodului arhieresc a Patriarhiei Moscovei, aceste canoane sunt socotite ca necontemporane și adoptate hotărâri noi de întrevedere cu membrii altor confesiuni în rugăciune și mai ales cu iudeii, ucigașii lui Hristos. Sfântul Ioan Gură de Aur vorbește: iudeii l-au ucis pe Fiul lui Dumnezeu, ai tu îndrăzneală să intri cu ei sub același acoperiș? În seria următoare vă voi dezvălui legătura lui cu habatnicii, ucigașii lui Hristos.